Doar aici, la Constantin Stănială. Poate că nu ne gândim prea des la acest lucru, dar atenția nu este doar capacitatea de a ne concentra. Este cheia intelectuală prin care ne descoperim pe noi înșine și lumea exterioară. Acest clip, aș putea să spun că este unul dintre cele mai importante din această serie, deoarece trebuie să înțelegem cum atenția ne influențează nu doar modul de gândire, ci întreaga noastră experiență de viață. Este ca un far care luminează anumite părți ale minții noastre, în timp ce restul rămâne în umbră. Fără atenție nu am putea procesa informațiile în mod coerent, nu am putea învăța, nu am putea analiza sau crea. Dar atenția este mult mai complexă decât pare la prima vedere. Atenția este cea care ne permite să selectăm informațiile relevante, să le organizăm și să le procesăm la un nivel mai profund. Este instrumentul prin care intelectul nostru devine capabil să exploreze idei, să rezolve probleme și să genereze noi perspective. Fără atenție, rațiunea ar fi ca un motor fără combustibil, o forță potențială, dar inactivă. Degeaba ai o mașină cu motor cu 6 cilindri, 12 valve și știu eu ce mai superdotări, dacă nu ai combustibil, nu o poți folosi. La fel și cu intelectul, fără atenție. Atenția joacă un rol important în descoperirea ființei noastre. Dar cum ne ajută atenția în mindfulness? Cum ne ajută să ajungem la o oarecare liniște mentală? Răspunsul se află în modul în care folosim atenția pentru a reflecta asupra propriei existențe și a ne înțelege pe noi înșine. Când ne concentrăm asupra gândurilor, sentimentelor și experiențelor noastre de viață, ne deschidem către o conștientizare mai profundă a cine suntem. Prin atenție ne putem observa reacțiile, putem înțelege motivațiile și putem explora complexitatea ființei noastre. Prin atenție putem accesa prezentul, ne putem observa tiparele mentale și le corecta. Atenția este singurul nostru instrument de care ne putem folosi, învățând în primul rând să avem control asupra acesteia. Pentru a reuși acest lucru, sunt necesare câteva practici care ne pot ajuta să ne dezvoltăm și să ne antrenăm atenția. O metodă foarte bună pentru întărirea atenției este focalizarea, care v-am explicat-o într-un video anterior. Dar nu numai. Căutați și o să găsiți zeci de tehnici de genul ăsta. Încercați și vedeți care vi se potrivește mai bine și, bineînțeles, care dă rezultate mai bune. În afara practicării unor tehnici, putem să ne adaptăm, să ne corectăm stilul de viață. Iată câteva sfaturi în această privință. Conexiuni față în față. Petrece timp cu familia și prietenii fără dispozitive digitale. Când ești în compania altor persoane, fii pe deplin prezent. Ascultă activ. În conversații, concentrează-te pe ce spune cealaltă persoană
fără să te gândești la răspunsuri sau să-ți verifici telefonul, pentru că conversația cu celălalt te cam plictisește. Adoptă activități care te ancorează în prezent. Fii creativ, scrie, pictează, cântă, sculptează, fă exact ceea ce îți place, ce ți se potrivește ție. Aceste activități îți canalizează energia într-un mod care exclude distragerile externe. Dacă ești total prezent în ceea ce faci și poți rămâne acolo, n-ai cum să te pierzi în gândire. Se spune că și sportul sau exercițiile fizice te-ar ajuta în sensul ăsta. Concentrându-te pe mișcările corpului, te ajută să-ți aduci mintea în prezent. Pentru mine nu prea funcționează, dar puteți încerca. Plimbările în natură, petrecând timpul în natură, reducem stresul și ne ajută să ne conectăm cu momentul prezent. Învață să accepti plictiseala, tentația de a verifica telefonul de fiecare dată când simți plictiseală. În zilele noastre este cu totul normal. Încearcă să rămâi în acest moment, explorându-l fără să cauți o scăpare rapidă. Atenția trebuie cultivată. Atenția nu este o resursă nelimitată. Este un consumator mare de energie. Iar în lumea modernă, cu atâtea distrageri, este mai greu ca niciodată să menținem atenția concentrată. Atenția ne este furată de tehnologie, stăm cu ore în șir pe telefoanele mobile, pe social media, care este în așa fel creată pentru a ne distrage întreaga atenție și a o îndrepta într-o direcție anume, cu scopul de a ne influența și controla stilul de viață, de a ne îndepărta de propria noastră individualitate și a ne face sclavii unui stil de viață artificial, care nu este deloc în conformitate cu natura noastră. Tentația este mare, dar folosind atenția cu scopul de a observa aceste tendințe, ne putem corecta și limita și a nu mai repeta aceste obiceiuri care ne sunt cu mult mai nocive decât credem. Ne plângem mereu că nu avem timp, dar pierdem ore întregi zilnic cu telefoanele mobile sau alte dispozitive digitale. Și asta o știm fiecare dintre noi destul de bine. Cum am mai spus, trăirea prezentului nu este deloc ușoară. Necesită multă practică, seriozitate, perseverență și multă răbdare. Dar cu timpul vei observa o îmbunătățire a clarității mentale și a stării de bine. În concluzie, atenția este fundamentul prin care intelectul nostru poate explora, înțelege și transforma realitatea. Este cheia care ne deschide ușa spre autodescoperire, claritate mentală, ca la final să ajungem la liniștea mentală, la mindfulness. Prin cultivarea și înțelegerea atenției, putem să ne aprofundăm cunoașterea despre cine suntem cu adevărat și să ne trăim viața cu o mai mare conștiință și scop. Mulțumesc că ați rămas alături de mine în această explorare a atenției, ca unealtă principală a intelectului, de fapt, singura unealtă a intelectului pe care o avem la dispoziție.
și care putem învăța să o controlăm și să o îndreptăm acolo unde este necesar și unde ne este de folos cu adevărat. Clipurile viitoare vor fi altfel, mai puține informații inutile și ne vom concentra asupra punerii în practică a metodelor care vi le-am explicat și care ne ajută să accesăm și să trăim prezentul. Aceste lucruri ar trebui să se desfășoare într-o anumită ordine. Să ne putem controla atenția, să accesăm și să menținem prezentul, să ne corectăm tiparele mentale, ca prin urmare să ajungem la o claritate mentală și la final la liniștea mentală, la mindfulness. Asta e doar în mare, că de la prezent până la liniștea mentală este cale lungă de parcurs. Trebuie să scoatem din noi tot ce este nociv. Stimă de sine, răutate, minciună, ură, agresivitate, gelozie, viclenie, violență, victimizare și așa mai departe. O să trebuiască să descoperim ce mecanisme mentale ale ego-ului ne blochează și ne țin prizonieri ai propriei noastre gândiri. Acum o să închei acest clip. Nu uitați să vă abonați la acest canal dacă încă nu sunteți abonați. Este complet gratuit și mă motivează să creez conținut nou. Să dați un like dacă v-a plăcut și să lăsați eventual un comentariu cu părerea voastră sau cu idei noi. Acest clip fiind ultimul din acest an, vă doresc un sfârșit de an bun, sărbători fericite și toate cele bune. Ciao și sper să ne revedem din nou anul viitor aici la Mindfulness. La revedere!